Bună seara, domnilor și domnilor, dragi prieteni, bun venit în ocazia de joi la biserică. Nu prea-ți vine joi seara să te îmbraci, să te duci așa la biserică, să, nu știu, poate unii dintre voi v-ați mai pus cravata ca și mine. Nu prea e confortabil. Vine vineri seara când trebuie să ne pregătim, să ne facem toate lucrurile așa cum trebuie. Vreau să vă spun că m-ați surprins plăcut în seara aceasta. Pentru că știam din discuțiile purtate cu fratele Pavel, din discuțiile purtate cu unii dintre voi, că joi seara este într-adevăr o baliză așa de netrecut, în sensul că vine pregătirea pentru sabat și normală, e naturală. E cea mai frumoasă atmosferă care începe să se instaureze în viața noastră, în inimile noastre, de joi seara în anticiparea sabatului, a zilei lui Dumnezeu. Ce bucurie este! Deja intrăm în odihnă de joi seara, chiar dacă suntem osteniți și chiar dacă mulți dintre voi în seara aceasta, după ce vă veți întoarce de la întâlnirea din seara aceasta, vă veți apuca de mâncare, poate. Gospodinele vor sta poate până la 1, până la 2, vor face mâncarea ca să fie totul pregătit. Dar bucuria sabatului nu ne va putea să o ia nimeni, niciunia dintre noi. Lăudați să fie Domnul pentru aceasta. Dragii mei, mai sunt 3 seri, inclusiv cu seara aceasta, și programul nostru se va încheia. O să vedeți că săptămâna viitoare, când o să vă întoarceți la servici, obosiți seara, veți spune: am ajuns prea devreme acasă. E prea devreme. Săptămâna trecută pe timpul acesta, ce frumos era! Ne întâlneam acolo unii cu alții, ne întâlneam cuvântul lui Dumnezeu și parcă plecam mai ușor, chiar dacă eram obosiți, parcă plecam cu inima mai ușoară. Domnul să fie lăudat pentru programul acesta și pentru că El a fost cel înălțat, nu noi. Domnul a fost înălțat în inimile noastre și lucrul acesta e cel mai valoros dar pe care cerul ne putea da fiecăruia dintre noi. Dragii mei, au venit, am plecat doar cu câteva bilețele aseară, dar au venit multe bilețele, solicitări de rugăciune și vreau să le dau citire și o să rog pe fratele Pavel să se roage în seara aceasta pentru toate aceste cazuri, pentru toate aceste persoane și aș dori să iau bilețelele rând pe rând și să vedem, am selectat așa, m-am uitat peste câteva dintre ele, văd că au venit și câteva întrebări, dar o să mai răspundem mai mult mâine seară, pentru că mâine seară o să vă țin până la 10, că nu se supără nimeni dacă stă până la 10. Oricum stăteați până la 10, chiar dacă nu vă țineam eu. Pentru că greu vă dați duși de la biserică, de la întâlnirea cu Dumnezeu. Și știți de ce? Că pentru asta am fost creați. Nu să ne ducem să stăm singuri, să muncim de dimineață până seara acasă. Am fost creați să comunicăm unii cu alții și e ceva natural, firesc ce se întâmplă. Nu degeaba spune cântarea: lasă inima să cânte, bucurați-vă mereu. Și luni seara, și joi seara. Și joi seara să ne bucurăm în Hristos. Bun, haideți să vedem care sunt motivele de rugăciune din seara aceasta. S-au adunat aici teancul de bilețele. Ne vom ruga pentru toate problemele din seara aceasta, persoanele care au solicitat, dar și pentru cei care au fost în celelalte seri și ne-au dat câte un bilețel. Vă rugăm frumos să vă rugați ca Dumnezeu să desființeze prin puterea sa altarul satanei din casa mea. Și tot poporul să zică Amin. Domnul să ajute. Da. Câtă vulnerabilitate în această dorință, dar totodată câtă conștiință spirituală a faptului că avem nevoie în casele noastre de puterea lui Dumnezeu și nu de puterea celuilalt Domn. Mare putere are rugăciunea celui neprihănit, scrie aici pe bilețelul acesta. Vă rog să vă rugați pentru o fată care are mâine un examen dificil. Amin. Ne vom ruga. Vă rugăm frumos să ne rugăm pentru prietena noastră Gabriela, care este urmărită și apăsată de o prezență și de un duh rău. Amin. Dumnezeu să elibereze această persoană. Băiatul meu mâine are un examen important și dificil. Vă rog, rugați-vă pentru el. Amin. Vreau să vă rugați pentru o fată de 13-14 ani care nu are părinți și a fost abuzată. Este în depresie și nu are un cămin stabil.
și pentru copiii mei să iubească pe Domnul, așa încât să nu-L părăsească niciodată. Amin. Amin. Următorul bilet. Să ne rugăm pentru persoanele la care frații din biserică merg să-i viziteze în cadrul lucrării de misiune. Să ne rugăm pentru Comitetul Bisericii Betel și pentru țintele propuse din partea fiecărui departament pentru anul acesta. Amin. Ce frumos! Întrebările din seara aceasta le lăsăm pentru mâine seară. Vă rog să vă rugați pentru Simona și mama ei care au probleme de sănătate. Vă rog să vă rugați pentru mine și soțul meu. Amin. Ne vom ruga. Vă rog să vă rugați să avem unitate și armonie în familie și Domnul Iisus să fie Domn al vieții noastre. Amin. Mulțumim Bunului Dumnezeu, pastorilor și bisericii pentru rugăciunea pentru Angel, care astăzi dimineață la 7:30 ne-am rugat și aseară. Exact după 48 de ore a fost deconectat de la aparate, respiră, inima bate și el se simte bine. Amin! Amin. Domnul să fie lăudat! Amin. Ce frumos! Mare putere are rugăciunea. Și lucrul acesta îl experimentăm cu toți. Și vedem puterea lui Dumnezeu. Pentru Claudia și Aurica, pentru sănătate fizică și spirituală. Amin. Amin. Dorim să vă rugați pentru Dănuț și Fiorel, pentru ca Dumnezeu să intervină pentru a-i scăpa de patima care credeți? Alcoolului. Amin. Ne vom ruga. Doresc să-i mulțumesc lui Dumnezeu pentru grija ce ne poartă zilnic. Îi mulțumesc că a avut milă de mine, mi-a cruțat viața, pentru ca să pot veni la adunare seară de seară. Lăudat să fie Dumnezeu. Amin. Ne vom ruga și vom mulțumi Domnului. Vă rog, rugați-vă pentru familia mea, pentru sănătate fizică și pentru sănătate spirituală. De asemenea, suntem invitați să ne rugăm pentru Moise Maria și pentru Oprea Florin. Nu au scris un motiv specific, dar Domnul știe problemele lor și va răspunde. Haideți să ne rugăm. Vă invit să ne ridicăm pe picioare și ridic pe fratele Pavel să înalțe aceste rugăciuni alături de toate celelalte bilețele. Îi le înmânez, le prezentăm înaintea Domnului și fiecare să participe cu aminul său. Părinte bun din ceruri, în numele unicului Tău Fiu, Iisus Hristos, îndrăznim să ne prezentăm înaintea tronului Tău de har și de milă, ca să-ți mulțumim pentru aceste ocazii minunate pe care le-am avut seară de seară în comunitatea noastră. Amin, Doamne, să mulțumim. Îți mulțumim pentru pastorul pe care Tu l-ai trimis, care a răspuns cu toată inima invitației noastre și a venit ca să prezinte cuvântul Tău sufletelor însetate. Amin. Îți mulțumim pentru toți diaconii și diaconesele care s-au pus în slujba lucrării Tale. Și te rugăm să îi binecuvintezi. Amin. Îți mulțumim pentru toate sufletele care au venit aici cu încredere că vor auzi vocea Ta. Amin. Și știm că Duhul Tău cel Sfânt le-a vorbit inimilor lor. Amin. Și le-a ajutat în toate situațiile prin care au trecut. Amin. Îți mulțumim pentru toate rugăciunile pe care Tu le-ai ascultat. Amin. Îți mulțumim și pentru cele pe care nu le-ai ascultat. Pentru că Tu știi de ce. Avem încrederea că Tu ai lucrat în modul cel mai potrivit pentru fiecare dintre noi. Te rugăm pentru soții care au înălțat rugăciuni pentru soții. Amin. Te rugăm pentru soțiile care au înălțat rugăciuni pentru soții. Amin. Te rugăm pentru părinții care solicită rugăciuni pentru copii. Amin. Te rugăm pentru prietenii care solicită rugăciuni pentru prietenilor. Amin. Te rugăm pentru vecinii care au nevoile lor. Amin. Și care așteaptă intervenția Ta în viețile lor. Amin. Te rugăm, Doamne, pentru toate numele care au fost citite pe aceste bilețele în această seară. Amin. Te rugăm pentru fiecare persoană care a scris și pentru fiecare persoană pentru care se solicită intervenția Ta. Te rugăm, Doamne, intervino. Amin. Tu poți. Ești atotputernic. Ești iubitor. Ești bun. Ești înțelegător. Amin. Te rugăm, Doamne, intervino Tu
pentru toate aceste persoane, de la cei mai mici până la cei mai mari. Amin. Fii cu cei care nu au de lucru. Fii cu cei care nu au adăpost. Amin. Fii cu persoanele care au fost abuzate. Amin. Binecuvintează-le, mângâie-le, întărește-le și dă-le speranță că poate să fie mai bine pe pământul acesta prin ajutorul și intervenția ta. Amin. Binecuvintează-ne în continuare, să nu lipsim în aceste seri. Amin. Și ajută-ne, Doamne, să clădim o relație temeinică, bazată pe iubirea Ta și pe adevărul Tău. Amin. Și în felul acesta să slujim până când vei veni să ne iei la Tine. Amin. Prin puterea Duhului Sfânt și prin meritele Domnului Hristos. Amin. Amin. Prieteni, aveam, din câte mi-amintesc, și o întrebare cu atât de multe foi, cred că am rătăcit întrebarea pentru seara aceasta. Dacă nu o voi găsi în timp util, o voi lăsa alături de celelalte două care au venit și care vor mai veni pentru ocazia de mâine seară. Ca să nu stau acum și să o caut, cred că undeva s-a rătăcit printre bilețele. Persoana care a venit în seara aceasta și care poate așteaptă un răspuns, pice respectuos, răbdare și mâine seară vom da răspunsul la întrebarea ridicată. Mulțumesc mult de înțelegere. Haideți să cântăm imnul nostru pe care l-am cântat în fiecare seară. Suntem în timp, văd, e ora 9. Haideți să cântăm imnul nostru care se intitulează Să nu te temi de viitor și pentru a-l cânta trebuie să facem un lucru. Să ne ridicăm pe picioare. Pentru că după aceea, vreo 35 de minute, o să trebuiască să stați pe scaun. Nu că sunteți odihniți. Stați oricum confortabil pe scaune, că ați muncit destul astăzi. Elias, te rog frumos. Să nu te temi de viitor când ai iubirea sa. Să nu te temi de viitor când ai iubirea sa. Și brațul său biruitor ce ți-a povara grea. Iubirea lui Iisus te va asculta.
Dragii mei, cuvântul Domnului din seara aceasta va merge direct la țintă în inima ta. În inima ta și în inima mea. Și pentru că am venit aici, Dumnezeu nu ne va lăsa să plecăm nebinecuvântați în seara aceasta. Deschid cuvântul Domnului și intru direct în temă, pentru că sunt multe lucruri de spus. Dar așa cum am încercat în fiecare seară, cred că am condensat cât se poate de mult adevărurile pe care Domnul a dorit să ni le transmită în cuvântul de 30-35 de minute. În Evanghelia după Luca, în capitolul 15, deschid cuvântul lui Dumnezeu și vă invit să citim de la versetul 11 la versetul 32. Este un pasaj biblic pe care aș vrea să îl ascultați, la care aș dori să meditați și aș dori să fiți atenți la inflexiunile vocii atunci când voi citi pasajul biblic, pentru că multe lucruri pe care le vom sublinia în desfășurarea biblică a textului sunt evidențiate doar prin simpla citire. El a mai zis, un om avea 2 fii. Cel mai tânăr din ei a zis tatălui său, tată, dă-mi partea de avere ce mi se cuvine. Și tatăl le-a împărțit averea. Nu după multe zile, fiul cel mai tânăr a strâns totul și a plecat într-o țară depărtată, unde și-a risipit averea, ducând o viață destrăbălată. După ce a cheltuit totul, a venit o foamete mare în țara aceea și el a început să ducă lipsă. Atunci s-a dus și s-a lipit de unul din locuitorii țării aceleia, care l-a trimis pe ogoarele lui să-i păzească porcii. Mult ar fi dorit el să se sature cu roșcovele pe care le mâncau porcii, dar nu le dădea nimeni. Și a venit în fire și a zis, câți arcați ai tatălui meu au belșug de pâine, iar eu mor de foame aici. Mă voi scula, mă voi duce la tatăl meu și voi zice, tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta și nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Fă-mă ca pe unul din argații tăi. S-a sculat și a plecat la tatăl său când era încă departe. Tatăl său l-a văzut, i s-a făcut milă de el, a alergat, de-a căzut pe grumazul lui și l-a sărutat mult. Fiul i-a zis, tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta, nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Dar tatăl a zis robilor săi, aduceți repede haina cea mai bună și îmbrăcați-l cu ea, puneți un inel în deget și încălțăminte în picioare, aduceți vițelul cel îngrășat și tăiați-l, să mâncăm și să ne veselim, căci acest fiu al meu era mort și a înviat. Era pierdut și a fost găsit. Și au început să se veselească. Fiul cel mai mare era la ogor. Când a venit să apropia de casă, a auzit muzică și jocuri. A chemat pe unul din robi și a început să-l întrebe, ce este? Robul acela i-a răspuns, fratele tău a venit înapoi și tatăl tău a tăiat vițelul cel îngrășat pentru că l-a găsit iarăși sănătos și bine. El s-a întărâtat de mâine și nu voia să intre în casă. Tatăl său a ieșit afară și l-a rugat să intre. Dar el trebuie răspuns, a zis tatălui său, iată, eu slujesc ca un rob de atâția ani și niciodată nu ți-am călcat porunca. Și mie niciodată nu mi-ai dat măcar un iet să mă veselesc cu prietenii mei. Iar când a venit acest fiu al tău, care ți-a mâncat averea cu femeile desfrânate, ei tăiat vițelul cel îngrășat. Fiule, i-a zis tată, tu totdeauna ești cu mine și tot ce am eu este al tău. Dar trebuia să ne veselim și să ne bucurăm. Pentru că acest frate al tău era mort și a înviat. Era pierdut
și a fost găsit. Cum sună pasajul acesta? Cunoscut de noi. Ioane, morții, învie Ioane. Uiți mei, m-a fascinat întotdeauna istoria acestui tânăr. Istoria unui tânăr care poate ieșit așa din perioada adolescenței, se duce la tata, un tată iubitor, un tată bun, și îi spune: tată, te rog să-mi dai partea mea de avere. Totul este bine în familia aceea până când vine drama. Noi am trăit drame în familiile noastre. Am trăit perioade de cumplite de încercare pentru credința noastră. Tu ca soție și tu ca soț ai trăit și ați trăit împreună drame uneori în familie. Și evenimentele acestea vin peste noi ca să ne încerce credința și statornicia. Iar copilul acesta, și tu știi, copilul pentru care tu ți-ai dat și viața, vine la tine într-o bună zi și spune, lipsit de respect, pentru că nu găsesc în pasajul acesta biblic nici măcar un cuvânt care să sune cu te rog. Ce să mai spun de te rog frumos? Găsiți în pasajul acesta, de aceea l-am citit. Există aici vreo formulă de politețe pe care copilul față de tata să o afișeze? Absolut deloc. Știți cum sunt adolescenți? Dacă nu suntem suficienți de înțelepți cu tinerii noștri, cu adolescenții pe care îi creștem, riscăm să stăm de vorbă cu un adolescent închis în camera lui să vorbim prin ușă cu el. Asta este realitatea. Cei care aveți copii care au intrat în adolescență sau care poate ies din adolescență sau își trăiesc adolescența, știți foarte clar că adolescența aceasta este o perioadă de criză. E o perioadă de teribilism. Fiica mea cea mare face 13 ani anul acesta și a intrat în adolescența timpurie. Și cât tact, câtă înțelepciune trebuie să ai să-i vorbești ca să-i conduci pe copii la o rezolvare, dar să-i conduci la Dumnezeu. Și să vadă în tine nu doar un prieten. Ideea aceasta, frații mei și surorile mele, dragi oaspeți, ideea aceasta, copilul să-ți fie prieten, să știți că e falsă. Copilul trebuie să știe că tu ești tată și tu ești mamă și ești și prieten pe lângă asta. Dar sub nicio formă, multe familii tinere, eu sunt prieten cu copilul meu. Extraordinar. Dar unde e dimensiunea de mamă și tata chiar în adolescență? Noi. Și ajungem să credem că suntem moderni, permițându-ne cu copiii relații de prietenie. Copilul ăla al tău și al meu are nevoie de un model. El trebuie să-L vadă pe Iisus Hristos în mama. El trebuie să-L vadă pe Iisus Hristos în tata. În cum vorbește tata, în ce face tata și mama, în cum se comportă mama și tata, cum o iubește mama, cum iubește tata pe mama și mama pe tata. Trebuie să vadă exemplul lui Hristos acolo. Adolescența e o perioadă de criză, de teribilism, de câștigare a independenței, de neascultare față de părinți, de dorință de afirmare. Și nu e rea perioada aceasta, pentru că e o etapă naturală în dezvoltarea tinerilor. Să vedem că acesta vine în fața tatălui. Ce ați fi făcut dacă ați fi fost părinți? Și dacă ar veni băiatul la 18, 19 ani, 20 de ani și spune, te rog frumos, să-mi dai partea mea de avere, că eu vreau să plec. Nu mai suntem în timpurile acelea. Nu mai suntem. Însă știți cum suna cererea aceasta pentru timpul acesta? Putem să catalogăm cererea acestui tânăr ca un tupeu ieșit din comun. Cu ce drept te duci tu și ceri mamei și tatălui să-ți dea partea de avere? Cu ce drept? Dreptul de sânge, ai zice. Dreptul de copil al tău.
Însă să nu uităm că în timpurile biblice, dragii mei, averea și moștenirea conducerii familiei era dată de tatăl fiului întâi născut și doar cu câteva momente, pot să însemne zile, pot să însemne luni, înainte de moartea tatălui. De fapt, declarația acestui tânăr poate suna în felul acesta. Hei, tată, când ai de gând să mor odată? Pentru că mie îmi trebuie ce? Mie dăm partea mea de avere, pentru că eu vreau să trăiesc viața, vreau banii mei, tinerețea mea trece. Vreau să-mi trăiesc viața. Ce a făcut tatăl? I-a dat partea de avere. Numai lui? Spune cuvântul. Ați reținut un aspect extrem de important. Spune cuvântul că tatăl le-a împărțit averea. Asta e o altă învățătură pentru noi, așa, ca părinți, ca bunici, ca întotdeauna când îi dai ceva la un copil, la copilul tău, la mai mic sau la mai mare, să-i dai și celuilalt, în aceeași măsură. Uitați, eu mă duc în România. Mă așteaptă două fete. Una de 13 ani, imediat, și una de 9 ani, imediat. Știți ce vor face când va veni mama și tata? Ce mi-ai adus? Ce mi-ați adus? La bagaje, ce mi-ați adus? Și ele cântăresc. Ce ai adus la aia mare? Și ce ai adus la aia mică? Și poate îți vor spune, dar ale lui sora mea sunt mai frumoase sau mi-ai luat mai mult. Cu câtă grijă trebuie să cumpănim lucrurile. E o învățătură pe care Dumnezeu ne dă în viața de familie. Și Dumnezeu, care este Tatăl din parabola aceasta, spune că ne împarte fiecăruia în mod egal lucrurile. În așa fel încât viața noastră să fie pozitivă întotdeauna. Ce credeți că simți Tatăl? Durere. Ce ați făcut dacă copilul ar veni să vă ceară averea? Pentru ce aveți daruție. Nu? Poate că da, poate că... Dar nu știu câți dintre noi am fi împărțit deja ce? Ce ai, dai și la unul și la altul. Tu mai ai încă viață de trăit. Pentru că și în cultura noastră există cultura aceasta că lași o casă, lași un apartament, lași un teren. Când? Nu chiar înainte să mor, că nu mai poți să mai semnezi. Dar faci lucrurile acestea. Un om înțelept le face din timp. Și ideea cu testamentul, într-adevăr, la noi în România, în cultura românească, nu știu, în cultura spaniolă, dar noi suntem români, toți cei care suntem aici, e anapoda să-ți faci testamentul că tu ești încă în viață. Dar știți ce înțelept este să faci lucrul acesta? În America se practică lucrul acesta. Să-ți faci testamentul în timpul vieții. Și să ai toate lucrurile rânduite cum? Câte necazuri sunt. Câte lupte între frați se iscă. Câte situații cumplite se iscă. Și poate ați avut și voi în familia voastră situații de genul acesta. E înțelept să facem lucrurile așa cum Dumnezeu ne le cere. Spune cuvântul că tânărul acesta și-a luat averea, merge mai departe, a trântit ușa, departe de grija tatălui, departe de iubirea tatălui, departe de bunăstarea din prezența tatălui și a plecat într-o țară, a plecat în Franța, de aici, în Spania. E aproape Franța? E aproape. De asta am și zis de Franța. A plecat într-o țară cum? Îndepărtată. China, Australia. Păi ai de mers până acolo. Plecată. Cu alte cuvinte, n-a vrut să mai știe nimic de tata. Și așa se întâmplă cu noi și s-a întâmplat cu noi în anumite etape ale vieții noastre de credință, pentru că, dragii mei, vrem, nu vrem, trebuie să acceptăm. Uneori suntem, din punct de vedere al credinței, al relației cu Dumnezeu, suntem pe înălțime, uneori suntem în vale. Așa se desfășoară viața noastră. Când sus, când jos, însă Dumnezeu ne cere să avem un crescendo permanent și să stăm în prezența lui Hristos și să trăim o viață desăvârșită în prezența sa. Dacă bine mi-amintesc, întrebarea era despre starea aceasta de sfințire, despre desăvârșire. Dacă un om poate să ajungă să trăiască sfânt pe pământul acesta, poate?
dar nu singur, ci în Hristos. Și prin El, da, poți să întreții o stare de sfințire, de neprihănire, doar în compania lui Dumnezeu. Tânărul acesta a plecat într-o țară depărtată și rezultatele s-au văzut imediat. Așa continuă ideea. Asta se întâmplă cu fiecare dintre noi când plecăm departe de Dumnezeu. Nu mai am nevoie de Dumnezeu, m-am certat cu Dumnezeu, am venit persoane care mi-au spus, frate Laurențiu, sunt certat cu Dumnezeu. Cum poți să te ceri cu făcătorul tău? Cum poți tu, țărână, să ridici ochii spre cer sau pumnul spre cer și să spui, Doamne, să-i ceri socoteală lui Dumnezeu că a procedat într-un anumit fel în viața ta. Te-a zdrobit Dumnezeu, acceptă că te-a zdrobit. Te-a înălțat Dumnezeu, dă-i slavă lui Dumnezeu, nu ție însuși. Însăți. Însă, dacă Dumnezeu alege să facă într-un anumit fel în viața ta, dă slavă lui Dumnezeu pentru ceea ce ți-a întâmplat. Iov a dat slavă lui Dumnezeu prin ce a trecut. A dat slavă, i-a fost ușor. Deloc. Păi cum să dai slavă lui Dumnezeu cu toată casa distrusă, cu toată averea pierdută, cu 10 copii, 10 sicrie pe care le-a avut în fața ochilor, nu și-a pierdut mințile Iov, oare? Stau și mă întreb. Când duci un copil la mormânt, îți înălbești. Da, 10. Îmi amintesc că la Galați, cu ani în urmă, a fost cufundat un vapor de o barjă și a fost băgat vasul Mogoșoaia. A fost băgat la fundiș. Tatăl meu a fost tâmplar, a lucrat toată viața tâmplărie și li s-au dat comenzi de sicrie. Familia pletea. Îmi spunea tata, 10 sicrie, de la cele mai mic și până la cel mai mare. 10 sicrie, 10 dintr-o familie. Morți. Te dezmintești cu capul. Dacă nu faci din Dumnezeu în momentul acela un punct de reper, te smintești. Gândiți-vă la Iov. Și-a mormântat 10 copii. Dar toți odată. Nu unul acum, unul peste 5 ani, unul peste 10 ani. Toți odată i-a băgat în mormânt. O pupă rea și dureroasă vine și lovește și soția își spune, bleastă-mă pe Dumnezeu. Iar Iov spune, numele Domnului să fie binecuvântat. Domnul a dat, Domnul a dat. Câtă credință trebuie să spui treaba asta? Ioane îi spune Domnul, Ioane, uite-te la ce se întâmplă printre oameni, morți în vie, și fizic, dar în mod special spiritual. Și dacă cuvântul din seara aceasta e joi seara, nu-l vei uita, pentru că Dumnezeu te vrea viu și nu te vrea mort, atunci e un mare câștig pentru sufletul tău și pentru sufletul meu. Și a urmat decăderea în viața acestui tânăr. Spune că și-a risipit averea, ducând o viață cum? Echilibrată, cumpătată, înțeleaptă, destrăbălată. Așa se întâmplă cu toți cei care nu vor să audă de Dumnezeu în viața lor. Te duce diavolul într-o mocirlă și acolo te lasă pradă băuturii, pradă ficilor, fără servici, fără muncă, pradă bolilor, te lasă acolo și dacă te vede mort, ești și mai fericit. În timp ce Satana te vrea mort, Iisus te vrea un mort înviat. Amin. Asta e diferența. În timp ce Satana te vrea mort, pentru totdeauna, Iisus ne vrea morți, înviați, prin puterea Lui. A urmat decăderea fizică, pierderea vigorii și a tinereții. A petrecut nopți de dormite. Numai o noapte dacă o dormi. Nu o dormi. Spune că îți trebuie o săptămână ca să recuperezi o noapte nedormită. Petrece. Vigoare, tinerețea. Întâlnești persoane care au 35 de ani și te uiți la el, zici că are 50. Ați întâlnit asemenea persoane? Da. Și stai și te întâlnești cu persoane de 50 de ani, 60 de ani și spune, sau care au ieșit la pensie, spune, la pensie? Ce diferență între un mort, cum te vrea Satana, și un mort înviat, cum te vrea Hristos. Ce diferență? Decădere fizică, decădere spirituală,
a pierdut idealurile, moralitatea, credința pe care le-a învățat de la tata și și-a pierdut avenirea, decădere materială. Asta se întâmplă când pleci de lângă Dumnezeu și spui, eu vreau să-mi trăiesc viața. Spunea o tânără care a trecut prin experiența aceasta, spunea domnul pastor, numai eu știu ce era în sufletul meu atunci. Câtă nevoie aveam ca cineva să vină și să spună, mă rog pentru tine. Câtă nevoie aveam să-mi spună domnul pastor, să vină la mine și să mă întrebe, de unde ai fost? Că nu te-am mai văzut de ceva timp. Ți-am simțit lipsa. Numai eu știam ce era în sufletul meu. Iubiții mei, haideți să învățăm să ne iubim unii pe alții. Haideți să învățăm să ne apreciem unii pe alții. Noi de multe ori spunem, dacă apreciezi pe cineva, noi nu se cade, se mândrește. Suntem condiționați, ca și nație de multe ori. Să apreciezi pe cineva pentru un lucru e cel mai frumos dar pe care îl poți face. Și aprecierea aceasta înflorește în sufletul celuilalt capacități nebănuite și înflorește și în sufletul tău ce fire despre care vă vorbeam sâmbătă trecută. Firea aia duhovnicească, câinele ăla bun și blând care prinde putere și se face mare în viața ta. Decădere. A pierdut totul. O perioadă frumoasă pentru tânărul acesta. Petreceri, bani cheltuiți, prieteni peste tot. O viață. Citeam de curând, cred că săptămâna aceasta, despre un tânăr parcă din Piatra Neamț, din România, care a câștigat 1 milion și ceva de euro la loto și a ajuns falimentar, nu mai nimic. Și spui, Doamne, ai bani, ai, gata, nu mai contează nimic, nu mai muncești. Cine gândește treaba asta va fi cel mai nenorocit dintre toți. Nu mai muncești, nu mai porți grija zilei de mâine, gata, e fericire maximă! Asta așteaptă să facă Satana. Într-o minte odihnită, cu ghilimele de rigoare zic odihnită, știți cine își face atelierul? Satana. Ca să nu-i zic altfel. Într-o minte odihnită. De ce a păcătuit David? Cum a cineva, vă întreb? De odihnă. De bine. Într-o minte care nu-i preocupată de lucrurile lui Dumnezeu, își face în Satana atelierul. Și ce urmează? Moarte veșnică. Nevoile au început să-l apese. Vă dați seama? Avea totul și dintr-o dată nu mai are nimic, singur, înfometat, fric, lipsă de îmbrăcăminte, hainele strânțuite, obrajii subți, ceva ce nu gustase până atunci. Nu simțise lângă tata toate lucrurile acestea. Toate aceste lipsuri nu le experimentase în viața lui. Și spune cuvântul mai departe că în starea aceea s-a gândit. Se gândea acasă. Vă întreb un lucru. Când a ajuns în necaz, când a ajuns în suferință, era tânărul acesta un om pocăit? S-a pocăit? Deci a ajuns în lipsă, a ajuns în singurătate, a ajuns în foamete, a ajuns într-o stare jalnică. În sfârșit s-a pocăit? Nu! Nu, dragii mei! Spune cuvântul, da, și-a venit în fire, dar nu! Tânărul acesta nu era întors în inima lui 100% către cine? Către tata. Sub nicio formă. Chiar dacă regreta gestul că a plecat în lipsă, în singurătate, regreta gestul pe care l-a făcut, că a plecat, însă nu-l durea faptul că a sfâșiat inima tatălui. Repet, regreta că a plecat de acasă, că ajunsese într-o stare cum?
jalnică, mulțumesc, însă nu regreta în inima lui că a sfâșiat inima tatălui său prin plecarea lui. Era prea mândru să recunoască, regreta ce? Consecințele. Regreta consecințele, dar era prea mândru să recunoască că a zdrobit inima tatălui său. Și așa facem și noi. Știți de ce ne este nouă rușine cel mai mult? Și vă rog, țineți minte ce vă spun. Pentru că e un lucru care se întâmplă în viața tuturor. Și să nu spună unul dintre voi că nu s-a aplicat dreptul lui, că nu-l cred. Nouă ne este rușine de consecințele păcatului. Și nu ne este rușine de păcat în esența lui. Ne este rușine de consecințele care derivă din păcatul pe care l-am făcut. Să-l audă lumea. Mă fac de râs. Sau cine știe ce alte consecințe, dar am ajuns uneori atât de împietriți în relația noastră cu Dumnezeu, că ne este rușine doar de consecințele care decurg din păcat și nu ne este rușine de păcat în sine. Și vă dau un exemplu. Doi tineri creștini, studenți la două colegii creștine, au mers în vacanță și au spus, promitem că ne scriem unul celuilalt. Și spre finalul vacanței, unul dintre ei s-a așezat la masă și avea pe masă două hârtii. Avea o hârtia pe care trebuia să o scrie cu întâmplările din vacanță și cu evenimentele picante care s-au întâmplat ca între tineri, iar cealaltă foaie era formularul de înscriere noul an școlar. A scris picanteriile, cum s-au distrat prietenului său. Erau doi tineri creștini. A completat formularul pentru școală și nu știu cum a făcut, că le-a inversat. Și a trimis scrisoarea cu picanteriile și cu toată istoria vacanței, a trimis-o rectorul. Iar prietenului său i-a trimis formularul de înscriere nouă la școală. Atunci când a ajuns la facultate, a început noul an, rectorul l-a chemat la el în birou și a spus, cum a fost în vacanță? Extraordinar! Ce ai făcut? Am făcut voluntariat pentru Hristos. Misiune, lucrare, m-am sacrificat, am pus deoparte timp, am condus pe oameni la Hristos. Și în momentul acela, rectorul, uitându-se la el, cu înțelepciunea unui om în vârstă și un om al lui Dumnezeu, care i-a acordat a doua șansă și care era dispus să-i ofere, i-a întins un singur lucru pe masă. I-a întins scrisoare. Și în momentul acela, tânărul, când și-a dat seama, s-a rușit, a început să se pâlbe, nu mai avea cuvinte și îmi pare rău, domnule rector. Vă întreb, pentru ce îi părea rău? Îi părea rău pentru păcatul în sine pe care îl săvârșise. Sau îi părea rău pentru consecințele care posibil că urmau să se desfășoare. Tânărul bogat, care și-a pierdut totul, și-a pierdut sufletul, și-a pierdut averea, în momentul în care se gândește la tatăl său de acasă, îi pare rău de consecințe, dar este prea mândru să recunoască că a sfâșiat inima tatălui, e prea mândru să-i pare rău pentru păcat în sine însuși. Și aceștia suntem noi. Ne pare rău pentru consecințe, pentru că pot fi vizibile și pot fi publice, dar nu ne pare rău de multe ori că am greșit și am sfâșiat inima lui Dumnezeu. Atunci când ai mințit, ai sfâșiat inima lui Dumnezeu. Atunci când ai vorbit urât, ai sfâșiat inima lui Dumnezeu. Atunci când ai prins onoarea numelui lui Dumnezeu. Pentru asta nu ne pare rău. Ne pare rău doar că ne-a auzit X. Ne pare rău că cineva a zis despre noi că am zis și știm că e adevărat. Pentru asta ne pare rău. Dragii mei, dar mai departe. Știți unde a ajuns tânărul bogat? Știți unde l-a dus mândria? Știți unde l-a adus departe călătoria de tata?
a ajuns porcar la ferma de porci a diavolului. Când fugi departe de Dumnezeu, ajungi porcar la ferma de porci a diavolului. Meseria de porcar în timpurile biblice, știți foarte bine ce conotație avea. Era cea mai josnică meserie pe care cineva putea să o aibă. Însă tânărul acesta spune la un moment dat cuvântul că degradarea a produs în el totuși un moment al conștiinței. Spune că și-a venit în fire. Era acum pocăit pe deplin când și-a venit în fire? Am pus întrebarea atunci când a simțit lipsurile, când a simțit greutățile, era pocăit? Nu! Regreta consecințele, dar nu era pocăit. Dar acum când spune cuvântul că a avut un moment al conștiinței și vă spun, și nu trebuie să disperați pentru niciunul dintre ai voștri din familiile voastre care sunt plecați departe de Dumnezeu sau care au apucat într-o direcție greșită, va veni un moment când își vor veni în fire dacă tu te vei ruga pentru el, dacă tu îi vei aștepta, așa cum Tatăl și-a așteptat Fiul, spune că l-a văzut de departe și l-a brățișat și l-a sărutat mult. Credeți că acum când și-a venit în fire era pocăit complet? Nu. Încă nu. Știți ce zice el? Știți care e motivația când își vine în fire? Câți argați ai tătul meu au belșug de pâine, iar eu mor de foame aici. Ce-mi făcea să se gândească că ar fi bine să-și vină în fire totuși? Încă era materialist. Încă nu cunoștea pe Tatăl. A fost Fiul Său. Atâția ani, dar el încă nu cunoștea pe Tatăl Său. Se aștepta fie la desprângere, fie la acceptare. Și atunci, ca să nu mai duc mai departe momentul, vă întreb, când s-a pocăit cu adevărat? Când s-a întors cu toată inima Fiul acasă la Tata? Când s-a pocăit el pe deplin? Pe când păzea porcii? Nu. În drumul spre casă? Nu. Când îl întâlnește pe Tata și Tata îl ia în brațe? Atunci suntem și noi străbiți. Când Dumnezeu, în pofida a cât de răi suntem și nelegiuiți uneori, în gândire, în vorbire, în comportament, te ia în brațe și îți spune că ai fost mort, dar ai înviat și îți oferă o altă șansă, nu doar a doua. Noi limităm șansele lui Dumnezeu, care le dă Dumnezeu și spunem și a doua șansă. Și gata. De câte ori te primește Hristos și pe tine și pe mine, morți în neducirea noastră, de câte ori. De fiecare dată când vii și spui, Doamne, îmi pare rău, nu de consecințe, ci îmi pare rău că te-am întristat. Nici un bici, nici cuvinte de respingere, ci doar un tată care îl urmărea, se uita după el și când l-a văzut, l-a luat în brațe. Să ne bucurăm. Pentru că acest copil al meu era mort. Dar înviat. Ioane, îi zice Domnul, Ioane, morți în viață. Și atunci, dar și în 2016, la Valencia, în viața ta și în viața mea, morții pot învia din nou. Vreau să spun că este cel mai mare dar pe care Hristos ne poate da. Cât de răi suntem de multe ori și cât de bun e Dumnezeu cu noi. Doar veșnicia ne va oferi binecuvântarea înțelegerea a modului în care Dumnezeu
procedează cu noi. Tată, am păcătit împotriva cerului și împotriva. Da. Vedeți cum omul ajunge singur să înțeleagă dragostea lui Dumnezeu. Am păcătit împotriva cerului și împotriva ta. Nu mai sunt vrednic să mă chem Fiul tău. Iar Tatăl îi spune, aduceți ce? Aduceți haina cea nouă, care este simbolul neprihănirii prin Iisus Hristos. Aduceți un inel și puneți-l pe deget, simbolul repunerii sale în drepturi. Aduceți încălțămintea și puneți-o în picioare, simbolul libertății în Hristos. Și vine și fratele. Și ce dureros că nu vine un străin, ci vine fratele. Spune, pentru ăsta. Dar tu nu știi cât de-a făcut. 1, 2, 3, 4, 5. Iar Tatăl îi spune, fiule, trebuia să ne veselim și să ne bucurăm. Pentru că acest copil a fost mort și a înviat, a fost pierdut și a fost găsit. Știți ce-i dureros? Că noi nu ne putem bucura unii pentru alții. Când unul dintre noi se întoarce și a 7-a oară la Hristos, la noi, a doua șansă e și ultima de multe ori. Ori de câte ori ai căzut, Iisus e gata să te ridice. Dar, dragii mei, morții tot învia. Iar acel mort sunt eu și pe tine. Și atunci când simțim iubirea lui Dumnezeu, toate îndreptățirile noastre dispar. Aș dori ca în seara aceasta să-mi lăsați pe Dumnezeu să vă vorbească. Ține și mie un omor, dar care a înviat prin puterea Lui. Pentru că acest copil al meu a fost mort, dar înviat. Moarți înviază. Și aș dori din toată inima ca aici, la Valencia, nu știu când ne vom mai întâlni. Dumnezeu știe. Aici, în biserica aceasta, Spiritul lui Hristos și Spiritul unor oameni maturi spirituali să domnească de aici înainte. Să domnească aici bunătatea creștină. Să domnească aici spiritul de misiune. Să domnească aici omul viu în Iisus Hristos. În fiecare zi să domnească aici orbi care văd, șchiopi care umblă, leproși care sunt curățiți. Oameni morți care au înviat prin puterea lui Hristos. Îți doresc această experiență. Și doresc ca să mergi acasă și în seara asta poate mai ai treabă în casă sau mâine. Cântă cântări de laudă la adresa Domnului, că e atât de bun cu noi, chiar dacă nu merităm sub nicio formă bunătatea Lui. Aș dori să vă invit să vă ridicați și să mulțumim lui Dumnezeu pentru seara aceasta și pentru cuvântul pe care El ne-a dat inimilor noastre în care am putut să ne apropiem unii de alții. Tată din ceruri, nu avem cuvinte ca să-ți mulțumim și în seara aceasta că din niște oameni morți ne-ai înviat la viață prin Iisus Hristos. Iubită Tată, te rugăm în numele Mântuitorului să lași ca această stare a omului viu prin Domnul Hristos să rămână permanent în viața noastră, în umblările noastre, în căutările noastre. Binecuvântă-ne pe toți. Și, Doamne, da, ne-ai vorbit încă o dată. Nu ne lăsa să avem urechi surde.
Nu ne lăsa, Doamne, să avem inimi împietrite. Nu ne lăsa, Doamne, să privim unii la alții, ci ajută-ne, Doamne, să privim la Iisus Hristos, să primim putere și astfel să revărsăm către cei din jurul nostru bunătatea și dragostea care vine de la fața Ta. Iubite Tată, îți datorăm totul, îți datorăm viața, îți datorăm existența, îți datorăm familiile noastre, îți datorăm trecutul, prezentul, dar mai mult decât orice, îți datorăm viitorul în care te rugăm să vii, să faci parte integrantă și să ne conduci pe toți în siguranță către casa de sus. Rămâi cu noi în această seară, rămâi cu noi mâine, ziua pregătirii pentru sabat și fă-ne, Doamne, bucuria mâine, la începutul sabatului Tău, să venim în locul acesta ca să cântăm cântări de laudă, să ne rugăm, Doamne, rugăciuni de mulțumire și de cereri și să înălțăm numele Tău pentru bunătatea Ta. Fii lăudat, primește închinarea noastră, că te-am rugat în numele Domnului Hristos și îți mulțumim pentru viața pe care ne dai prin Domnul Hristos. Amin. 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 Vă invit să luăm.
istorie frumoasă are imnul acesta, Amazing Grace, în limba engleză, atâta har. Poate să vă spun sâmbătă istoria, modul în care s-a născut imnul acesta. Dragii mei, fiți binecuvântați, mergeți acasă în pace, în siguranță. E ora 10 și fără 10. Mâine seară tema poartă titlul Săracilor li se propovăduiește Evanghelia. Este penultima temă în cadrul programului nostru. Vă mai ține în suspans până mâine seară. Mâine seară vine organista. Acum nu este prezentă. Auziți, poporul trebuie să plece cu inima împăcată de la biserică. Haideți să cântăm o cântare. Frate Elias, frate, vă rog frumos dacă puteți să țineți. Știți cum este? Eu pot cânta cu oricine. Dar cu soția la pian E cel mai bine. e cel mai bine. Vă rog, frate Pavel, până găsesc eu o cântare. Ora de mâine seară este 7:30. Ora 19:30. Mâine seara. Iar sâmbătă seara la 6, la ora 18. Să nu uităm, sunt ultimele ocazii. Cei care au fost prezenți sâmbătă seara, care au avut, am zis până la urmă, 4 prezențe, nu 5, 4 prezențe și 9 Sfânta Scriptură, dorim să le oferim Sfânta Scriptură. Le-am adus ca să vi le oferim. Dați-ne posibilitatea să vi le oferim. Nu mai lipsiți. Dacă a fost un timp când puteați să lipsiți, timpul acela a trecut. Acum au mai rămas 2 ocazii în care sunteți așteptați să veniți. De asemenea, anumite cereri de rugăciune au trezit un eco special în inimile celor prezenți. Cineva se întreabă cine este fetița aceea, o familie vrea să o ajute, care a fost abuzată. Cine a scris bilețelul, dacă poate să vină la mine să-mi spună, ca să-i pun în legătură cu familia care vrea să o ajute, lucrul acesta cred că este binevenit. Dorim ca numele care au fost scrise pe aceste liste să fie în rugăciunile noastre de acasă, de la serviciu, de la culcare și din călătorie, pentru ca Dumnezeu să răspundă, bolnavi spiritual, bolnavi fizic, oameni care trec prin încercări, prin lipsuri. Toate aceste situații Dumnezeu le cunoaște, dar se bucură ca noi să îi le spunem. Degeaba știm o lipsă a cuiva dacă persoana respectivă nu vine să ne ceară. Te uiți la el, vezi că este într-o lipsă, are o nevoie și ai vrea să-i oferi ajutorul, dar el nu vine să-ți ceară ajutorul, nu vine să îi oferi acest ajutor. De aceea Dumnezeu vrea ca voința noastră să o punem în mâinile sale cerându-i. Cerându-i. Și atunci să cerem și El va răspunde cu bucurie. Ascultăm ultima cântare și ne vom despărți sub binecuvântarea lui Dumnezeu până mâine seară la ora 19:30. Să nu uitați să dați biletele. Aș dori să cânt imnul 408 lângă porți de veșnicii și la refren o să vă invit să cântați cu mine. Vă invit să vă ridicați pe picioare, că ați stat destul pe scaune și la refren haideți să cântăm împreună și vreau să cântați nu doar cu buzele, să cântați cu sufletul. Sunt salvat, Doamne ce iubire! Elias, te rog. Sus,
găsit frumoasă. Sunt salat, Doamne, ce iubire, prețul sângelui vărsat, este Noapte bună tuturor! Domnul să vă călăuzească! Vă aștept mâine seară! Amin!